Da, bun găsit în gura presei. Deci, până la urmă, câte pahare sunt? Avem foarte puțin timp și multe chestiuni foarte importante de discutat. Câte pahare sunt? 44? Păi de unde? 44, 44, așa a scris și Felix Rache. Și eu, nu, nene, că sunt 40. Ăștia se ia mai, cu nivel de trai mai scăzut, care vor doar 40 sau... Ăștia chiaburii vor 44? Câte pahare sunt? Dar care-i treaba? Nu știu, în sfârșit, vă dați seama că asta e chiar o treabă religioasă sau e o chestie mai de la Meltenica aici a ieșit asta cu 40? E mai Meltenica? Eu nu cred că a zis Iisus, beți frate, 40 de pahare, că totuși, nu cred că Iisus a îndemnat la comă alcoolică, nu? 40 de mucenici și 44 de pahare, că poate să mai spar 4. Adică sau să fie, în sfârșit, poate vrea unul de 2 ori sau... Neimportant. Deci, între 40 și 44 de pahare, aici în țara șaurmei, cu de toate, eu optez pentru 44 de pahare, da? Știu că e o întreagă dilemă pe net, îți dai seama, multă lume are multă treabă și întreabă câte pahare sunt, de fapt, în treabă. Bon. Și acum 9 ore, Felix Rache, colegul nostru, noul nostru coleg, zice, astăzi unii sărbătoresc 44 de pahare. Unul le sărbătorește în fiecare zi. Este ziua lui Lichior. Foarte tare mi s-a părut mie asta cu... Este ziua lui Lichior. E superbă. Da, deci astăzi unii sărbătoresc 44 de pahare. Unul le sărbătorește în fiecare zi. Este ziua lui Lichior. E un chinez ăsta? Lichior? Sau? Mă rog, Lichior? Ah, bun. Și îți dai seama că zic, stai frate puțin... M-am trezit eu de dimineață așa, mă rog, pe la prânz cu treaba asta. Zic, stai așa, păi dar ce, noi nu putem? Și astăzi toată ziua mai mergeam cu mașina, mai trăgeam pe dreapta, mai scriam o treabă, mai puneam o poză, mai nu știu. Deci numai cu asta m-am ocupat. Printre, mă rog, v-am spus, mii de drumuri că sunt propriul meu. Hai să vedem, deci de la Lichior, să ne uităm un pic. Prima fotografie, pe Facebook le găsiți pe toate. Avem aici pe Traian Băsescu, nu? El este, nu? Împreună cu o slugă de-a lui de pe net, ăla, bizarul ăla din stânga, de să uită președintele cu băsul la el, stă cu băsul la el, da? Și e o slugă de pe net, una dintre multele slugi de pe net. Dă din nou poza! Așa. Pe asta am intitulat-o Apă chioară. Apă chioară este ceea ce, uite, vezi, da, Băsescu pare că se pregătește de invazia zombie, vezi? Câtă apă și-a luat? Adică apă chioară. Lumea s-a bucurat că am pus asta pe net, apă chioară, și am avut la asta 4100 de like-uri. Nu știu de ce. Poate că venea după lichior, venea apa chioară, mi s-a părut... Hai, următoarea poză este în mod absolut ciudat. Iată, tot cu domnul președinte, nu înțeleg de ce. Avem aici noroc chior. Domnul președinte e fericit, are niște bani, nu știu dacă sunt în ea de la cec. Cred că sunt înainte de ea de la cec, că dânsul a făcut mulți bani înainte de ea de la cec și am zis că dânsul a avut noroc chior. Ce avem noi aici? Noi avem aici o fotografie care înfățișează, vezi, spune pe Băsescu iar, nu, un pulover anchior. Vezi? Un pulover anchior. Mi s-a părut că era un model frumos și am zis să-l postez. Imediat stați așa să vedem câte like-uri am avut la asta. Lumea s-a bucurat, așa n-am înțeles de ce. 3393. Stai mă, dă înapoi poza. Bă, nu ne grăbim, crede-mă, nu ne grăbim. Stai așa. Deci vezi, anchior. Da, și îi dau lui Adrian Ursu fotografia și zic, iată, anchior. Ha, ha, râde ursul. Ha, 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 ha. Și zice, da, știi ce e nasol în treaba asta? Zic, ce? 10 ani chior. Superb. Deci 10 ani chior. Ce? 10 pulovere ani chior, asta se subînțelege, nu? 10 ani chior. Superb. 10 ani. Da, asta e partea tristă. Mi s-a părut absolut genială. Asta, pulover ani chior, da, 10 ani chior. Superb. Mai departe. Hai să vedem. Am fost frenetici astăzi. Ce avem noi aici? Aici avem, stimați telespectatori, îmi veți spune, iarăși pe Băsescu. Probabil că da. Probabil că este iarăși domnul Băsescu. Dar eu am văzut și altceva în această fotografie. Este regele Melchior și prințul Paul. Regele Melchior și prințul Paul. Și după ce am scris deja pe Facebook treaba asta, mi-am dat seama
că descrierea fotografiei este incompletă. Este regele Melchior și prințul Paul, adevărata dudă a casei regale. Asta ar fi enunțul complet. Mai departe. Ce avem noi? Ce avem noi aici? Aici îl avem pe domnul președinte, care îi are da stânga, da dreapta și da împrejurul, pe stâlpii, pe cheile justiției din România. Exprimarea îi aparține. Cheile justiției din România. Avem aici pe doamna Laura Codruța Kövesi, care e mai înaltă decât toată lumea. O avem pe doamna Livia Stanciu, președinta Înaltei Curți de Casație și Justiție, și îl avem pe domnul Daniel Morar, mare șef de procuror și mai nou judecător la Curtea Constituțională. Apropo, dă-mă din nou pe mine acum că zic eu, că băgăm după aia din nou fotografia și o comentăm. Deci, știți că sâmbătă a avut loc votul ăla la Curtea Constituțională. Dacă felul în care, nu știu, guvernul Ponta 3 s-a încetățenit, este sau nu constituțional. Și ăștia propagandiștii băsiști, ăștia, dar de Turcescu, colonii ăștia, domne, zice, o să vedeți sâmbătă, sunt probleme, sunt niște chestiuni. Știi că iau vocabularul din 4 cuvinte. Dacă e scos din chestiuni și bună oară s-a terminat, din paradigmă, gata. Deci o să vedem sâmbătă, într-adevăr, am văzut 9-1. 9-1 sau 8-1 sau ceva așa. E aproape un scor de Brazilia cu insulele Feroe. Cam așa e. 9-1 sau 8-1. Și eu mă întreb, nu, adevărul e că oricât de băsiști ar fi de la Curtea Constituțională, și sunt, era ceva de cretinism, aia, sesizarea PMP, nu, adică sesizarea lui Udrea, nu se poate, nu mergea, nu avea cum. Și mă întreb, ăla care a fost pentru că nu e constituțional, cum s-a întâmplat cu Ponta 3 ăsta, bă, ăla o fi fost Morar? Eu cred că a fost Morar. Nu știu dacă a fost Morar, dar eu cred că a fost Morar. În sfârșit, întorcându-mă la poză, deci avem Traian Băsescu și cheile din justiție, dar mi se pare totuși mai potrivit de denumit această imagine lupta pentru corupție. Nu e suficient cu lupta împotriva corupției, de fapt este lupta pentru corupție. Mai departe avem și alte imagini, că am fost frenetic astăzi, iarăși Băsescu și bani. Iarăși Băsescu și bani. Păi iarăși Băsescu și bani? Păi da, dar aici nu mai sunt bani. E bani, observați? E decât o bancnotă. În poza ilaltă erau pe sistemul fără număr, aici decât una. Și recunosc că aceasta nu mi-aparține, această idee, mi-a fost furnizată de cineva care a observat frenezia mea pe net. N-am acceptul să-i spun numele. Tucă! Și mi-a dat telefon și mi-a zis, frățioare, zice, în 10 ani cu Băsescu a sărăcit, dă din nou poza, zice, în 10 ani cu Băsescu a sărăcit toată țara. Am rămas cu un singur chior. Știți cu toții expresia, nu? Am rămas fără niciun chior. E o expresie populară, da? În sensul că gata, nu mai am niciun ban și pata de cafea a dispărut, dacă mai țineți minte cum era reclama aia pe vremuri, și pata de cafea a dispărut, da? Ok. Deci nu mai e seara la cină de foame lingem un timbru, știi? E atât de rău. Și atunci, bă, nu te grăbi cu pozele, îți mai spun a mia oară, dă din nou poza. Deci asta era, dacă expresia populară este am rămas fără niciun chior, România încă nu se află în această situație, dar în 10 ani cu Băsescu s-a sărăcit destul, am rămas cu un singur chior, iată-l! Și mă refer, desigur, la chiorul din mâna președintelui. Normal. Ca să nu existe vorbe la proces. Perfect! Mai departe, alte fotograficiuni. Uaaaa! Băsescu și cu un binoclu. Băsescu... Aici recunosc că am rămas așa, zic, băi, dar de ce? Știi? Dar de ce cu binoclu? Că dânsul se poate uita cu ambii ochi prin lunetă. Deci, de ce binoclu? Înțelegi? La derută. Cred că, pur și simplu, dânsul se afla undeva pe punte și treceau stolurile alea de păsări, nu? De cochiori, sau cum se numesc? Stoluri de cochiori. Nu, era în... Da. Ce? Da, nu, dar ia dă-mi un prim plan mai accentuat, ca să zic așa. Dă-mi un prim plan mai accentuat, ca să nu înțelegem, eu știu, poate. Atât, e suficient, că e ok, dă-l. Așa. Deci, ziceam că nu e nevoie de binoclu, că dânsul se poate uita cu ambii ochi, practic, prin lunetă.
Bun, mai departe. Mai avem alte fotografii? Avem, normal că avem. Hai. Wow! Da. Noi l-am auzit de multe ori pe domnul președinte spunând, de multe ori, mândrindu-se cu virilitatea sa profesională, aceea de capitan de navă. De câte ori n-ați auzit-o? Domne, eu am adus de fiecare dată în siguranță nava la cheu. Nava la cheu. Așa a zis, de 1.000.000 de ori. Sigur, asta când n-o dădea pe ea pe navă. Știi? Cum le-a dat pe toate. Sau când nu le dădea foc, cum s-a întâmplat în portul din Rouen. Deci dacă nu le incendia și nu le dădea degeaba, le aducea în siguranță la cheu. Și uitându-mă la această fotografie, nu știu de ce, mi-am amintit exact de exprimarea domniei sale repetată de nenumărate ori și m-am gândit că aici a adus naiva la cheu. În această fotografie, domnul Băsescu a adus naiva la cheu. Bun, mai departe. Recunosc, asta este preferata mea. Vedeți? E în grădina noastră, știți că domnul Băsescu stă într-o casă absolut uriașă, că s-a tot vorbit despre casele lui Ianucovici, cu Ianucovici, care, mamă, ce de bani avea Ianucovici, că nu știu ce, că ce casă avea Ianucovici, că nu știu ce. Ați văzut casa în care stă Băsescu? Dar ați văzut vila în care era piscina în care nota Băsescu? Era alta. Așa. Deci aici era în grădiniță, înțeleg, nu? Și dânsul este grădinar împreună cu doamna. Și știți câtă vorbire s-a făcut despre Ponta? Că joacă basket. Știi, nu? Că l-a prins toate evenimentele, l-a prins la basket. Că accidentul, că înzăpezirile, că, mă rog, codul roșu, el era la basket. Toată ziua la basket, la basket, la basket. Iată, aici Băsescu îl plagiază, repet, Băsescu îl plagiază pe Ponta la basket. Iată-l băgând de sus în coș la boschet. Deci, domnul Ponta, înțeleg, nu, asta e, joacă basket, domnul Băsescu joacă basket, domnul Băsescu joacă boschet și o bagă de sus în coș. Mai departe, așa. Fără niciun fel de legătură cu lucrurile devoalate anterior. Asta e ultima din... Mai dau o dată, că nu, m-am uluit așa, am primit un mesaj care e foarte deștept, o să vi-l citesc imediat. Da. Ce vedem în această fotografie? Nu, în această fotografie este ilustrarea tot așa unei vorbe populare: ochiul stăpânului îngrașă vaca. E la singular, nu este la plural, așa e în zicală. Nu e ochii stăpânului, e ochiul stăpânului îngrașă vaca, nu? Și vaca pare mare amatoare de ochiul boului. Ochiul boului este o plantă, după cum bine știți, de asemenea, o denumire populară. Mie îmi plac mult similiturile populare. Mă cheamă Badea și atunci vă dați seama că vâna țărănească este una pe măsură. Treaba este în felul următor. Ce bormașini? Nu mă lasă cu bormașini, mai încolo. Îmi zice unul foarte tare, zice: e martie, luna babelor și conform tradiției și-a ales omul baba. El a ales-o pe baba oarba. Ok. Așa. Bun, mai departe. Ce vreau să zic? Da. Ce limbă, mă? Credeam că trebuie să zic ceva într-o limbă străină. Ceea ce era foarte rău. O secundă doar. No. Bun. Eram în mall. Trec imediat și vă mai povestesc ce mai scrie în 2 ziare pe care le-am primit. Foarte tare și mai am multe să vă zic. Dar chiar eram în mall. Băi, mi se întâmplă niște chestii. Țineți minte cu doamna aia tocmai v-am povestit. Mă așteptam în față la 1 noaptea, de s-a suit în mașină. Deci, ok. Păi eram sâmbătă în mall. Îmi cumpăram blugi. Eram cu blugi în mână. Da, de 8 martie mi-am luat blugi. Apropo, dacă tot am zis de asta cu 8 martie, că am văzut că este o obsesie națională treaba asta, adică este evenimentul pentru care trăiește practic națiunea. E cel mai important eveniment al anului. Găsește, te rog, pozele la 2. Am făcut și eu 2 fotografii de
8 martie, m-am gândit. Asta este prima, v-am mai arătat-o pe asta. Da, e... Și cea de care sunt cel mai mândru este una... Doamne, nu asta, prietene, ai la altă, tată. Nu. Ți-am zis să o iei pe aia cu roșu de la mine de pe Facebook. Lasă-o pe asta în care pare că floarea este... poartă denumirea populară rășina porcului. Nu asta. Aia de pe Facebook de la... Cum se numește ăla? Nu știu cum se numește. Nu de la cover, de la draci. O descarcă el și vă dă. Aia mica. Nu aia mare, aia mica. Da. Bun, deci eram în mall și îmi cumpăram blugi. Eram cu blugi în mână și studiam măsurile. Și vine și unul așa din stânga-spate zice: Mircea Badea? Zic, da, bună ziua. Și mă întorc la blugii mei. Ăla zice, Zic, nu, zic, repede așa, pe scurt, Doamne, zic, dă, Doamne, să nu trăiască să-l pognesc pe băsistul ăsta în mall de 8 martie, dă, Doamne, să n-ajung pe prima pagină, în toate ziarele și în pârnaie, lângă Borcea și compania, când trebuie să apară Vasilică și trebuie să am un pic grijă de el, să iau măcar banii de Pampers și să-i las, știi? Și așa, asta e fotografia de care sunt mândru. Scelerare! Băgăm scelerare. Bun. Așa, și zicem, și eu nu, n-am, sigur că eram cu coada ochiului să văd dacă dă sau ceva, să-i rup genunchiul. Și zice, tu pai cui copii amenințmă la televizor? Zic, stai așa, păc, las blugii, mă întorc și zic, cum? Zice, eu mă numesc, am uitat cum se numea, Giugiuc Vasile. Ok. Zice, și se uită așa la mine, mă numesc Giugiuc Vasile. Se uită așa. Eu dai seama, zic, nu-mi spune absolut nimic. Zice, m-am uitat la ăla, zic, bă, nu mai văzusem în viața mea, v-am mai spus, eu cu numele nu le rețin, după cum bine vedeți niciodată, dar dacă văd o mufă, întotdeauna mi-o aduc aminte. Ceea ce e foarte rău, pentru că de foarte multe ori sunt oameni, știi, care zic, bă, o știu pe asta, sigur, de unde o știu pe asta, știi? Și zic, te știu, sunt sorta. Exact, știi? Adică, asta. Și mă uit la ăla, înțelegi? Și ăla zice, sunt Giugiuc Vasile. Păi, și? Păi, și tu pai cui copii ameniți tu la televizor? Pai cui? Când pai cui? Zice, pai mei. Zic, dom'le, uite, zic, care-i treaba. E în regulă, nu te-am văzut în viața mea, nu știu cine ești, nu știu cine-s copiii tăi. Te rog eu frumos, mi-au și eu niște blugi. Lasă-mă, dracu, că mi-au măsurile greșite, ca de obicei, iar îi dau de pomană. Și umplu în pantalon scurs pe stradă iarna. Deci, zic, bun, ăla zice, eu mă numesc și iar începe. Zic, dom'le, am înțeles, habar n-am cine e. Zice, acum știi. Și începuse să tremure. Eu știu când intră un om în roșu. Ați văzut oameni intrând în roșu? E o expresie care se aplică la câini, în principal la pitbull, care foarte proști, știi? Intră în roșu și gata, știi? Și îi mușcă copacul ăsta. Hai, gata. Și acolo a rămas. Ok, îl dai la o parte și... Așa. Deci el a intrat în roșu, știi? Și l-am văzut, început să se tremure. Zic, clar, ăsta mă pocnește. Clar. Până la urmă zic, de ce nu? Și zic, uite bă, zic, o domnișoară vânzătoare deja venise. Domnul Badea, haideți în spate cu blugii, să mergem în spate cu blugii. Și eu zic, în spatele cui? Zic, stați că, zice, domnul are o problemă. Și zic, nu încă, dar o să aibă. Eu deja eram, adică pe sistemul, hai frate, să o comitem aici. Și zic, că l-am văzut pe ăla, știi, început să tremura, știi, și era de la, știi, se înroșise la față, știi, genul, mă numesc Giugiuc Vasile. Mamă, mâncați, pai cui copii ameniți tu? Nu știu, pai multora, dar nu știu dacă pai tăi, adică, era așa, știi? Și ăla nu știu, mai știu exact ce a zis, și eu, cu blugii, iau blugii și zic, uite, nu te cunosc, nu știu cine ești, mă duc să probez blugii. Sunt în spate la cabină, dacă ai nevoie de mine. Mă întorc și mă duc la cabină, sigur că n-am mai venit, știi? Dar după aia mi-au spus doamnele de vânzătoare, că de-aia îmi spuneau, domnul Badea, lăsați că haideți în spate cu blugii.
Zice, că asta, povestea de fapt e tristă. Zice, știți, dânsul e clientul nostru. Domnul arăta bine. Adică avea un 45 așa, bărbat bine, așa mă, nu mă pricepe să evaluez bărbați, dar nu era un cocalar, nu era un de la cu lanțul, nu știu de care, nu era un de ăsta aici, adică părea omul că mă urăște foarte sincer, dar nu era pe bază de băsism. Adică nu era, zici, nasoară de domnul președinte, te pune Voiculescu. Nu era, era că i-a ameninț copiii, știi, destul de nasol dacă te gândești așa că el crede asta. Ce nu, dânsul zice, de mulți ani clientul, nu îmbrăca beton. Zice, de mulți ani clientul nostru și zice, acum vreo 2 ani are o problemă, zice, a intrat într-o depresie și mai are niște... Ce da, nu, e ok, că nu, doar zice așa și nu... Păi mi-a părut rău, domn, știi, zic, ia uite, bă, nene, ce să mi se întâmple mie... Era, îți dai seama că dacă stăteam mai prost cu nervii, ceea ce stau, da, așa, și săream lui ăla în gât sau îi ziceam eu niște nasoale, să-ți iau familie, înțelegi, adică pe sistemul, prietene, ai cu bine ceva, da, mari și... Mă înțelegi, cum se întâmplă în astfel de lucruri? Zic, îți dai seama, nu? Era ceva superb. Bă, dar explică-mi, cum naiba mi se întâmplă mie treburile astea? A? Cum mi se întâmplă? Adică, de ce eu? Adică să duce cineva, nu știu, la Andreea Esca să zică, de ce mi-ai amenințat fată, copiii? Nu știu, o așteaptă noaptea diversi cetățeni. Ăla, am venit să mă bat cu Badea. Nu există, v-am povestit. Superb, aici la Antena 1. Da. Andreea Marin le făcea părinții să plângă, corect? Deci, tu ai făcut-o pe mama să plângă, exact, bravo. Da, asta cu 15 ani, prietene. De atunci încoace, Andreea Marin face numai audiențele să plângă. Nu mai plânge nimeni de afară de audiență. Da, în sfârșit. Poate că fac eu ceva, până intermediul UTV, touch the screen, perfect. Oricum, domnul, dacă se uită acum la televizor, domnule, nu am nicio problemă cu copiii dumneavoastră. Totul în regulă, trăiască familia. Câte minute? 9. 9? Jurnalul Național, pagina 1. Băsescu gândește cu creierul lui Igaș. Băsescu gândește cu creierul lui Igaș. Care creier? A lui Igaș. Ok, deci... criza constituțională montată de Traian Băsescu. Uite ce tare e fotografia, acum o văd. Astea sunt cu pozele, asta din cauza lui Rache. Uite-te tu un pic, vezi? Vezi ce face Băsescu în poză? Poți să o dai mai strâns? Poza cu Băsescu? Aha. Da, probabil că gestul este în urma întâlnirii noastre din noaptea aia. Da. Probabil că da. A zis, bă, stai că mai am aici ceva. Da. Nu e că nava anchiorează la cheu. Ar fi, dar nu are legătură cu asta. Că nava, știți, când vine nava, ea se strechioară prin port și după aia anchiorează și... Da. Stai puțin. Deci ia din nou, ia. Da, clar. Da. M-am întâlnit cu dânsul în noaptea aia când plecam acasă. Țineți minte, când am ieșit pe geamul de la mașină și i-am comunicat lucruri și... Ce? Să fie cum... Că poate așa, zi, mai am aici sau... Da. Nu mai. Sunteți ok, domnul. Ia, stați. Mai aveți? Ia. Nu, sunteți ok. Bun. Criza constituțională montată de Traian Băsescu pentru a bloca maniera guvernamentală și instalarea cabinetului Ponta 3 a fost gândită în laboratoarele de la Cotroceni. Au laboratoare acolo? În laboratoare ei sunt laborator. Da, Băsescu declară într-o emisiune TV: am să mă sfătuiesc cu ai mei specialiști de la Departamentul Legislativ. Am o idee senzațională apropo de poze. Prietene, Călidem, imediat, revenim imediat spune și lucruri tari de tot. Ia fotografia aia mică, da, cu doamna de pe pagina 1. Da, și după aia ia fotografia din interiorul ziarului. Știi? Înțelegi? Că dânsa are o fotografie în interiorul ziarului. E ok așa? Exact. Ia-o pe aia de mică de lângă poza cu Băsescu la guriță. Hop! Perfect. Deci Băsescu declară într-o emisiune TV, dar unde a mai fost? La Băsești au talent? Sau unde a mai fost?
Am să mă sfătuiesc cu ai mei specialiști de la Departamentul Legislativ, anunțând că Victor Ponta nu va mai fi desemnat ca premier dacă vine Cotroceni pentru un nou mandat. Perfect. Băsescu a brodat pe tema remanierii cabinetului scenarii care profilau o criză politică de durată în urma retragerii PNL-ul de la guvernare. Și-a anunțat cu repetiții intențiile de demolare a noului cabinet, chiar și după ce Parlamentul a votat cu o majoritate lejeră formula Ponta 3. Băsescu, prin demersul indus parlamentarilor din PDL și PMP, apropo, Pâmp ăsta, Pâmp, o să aibă și secțiune de tineret, nu? Aia cum o să se numească? Tâmp? Hă? Asta mă gândesc, nu? TMP. A sugerat cu destulă claritate invalidarea guvernului la Curtea Constituțională. Judecătorii constituționali au trimis însă în derizorii cererea parlamentarilor băsiși, respinsă cu un vot zdrobitor. Astfel, de fapt, Băsescu a suferit un eșec politic lamentabil. Cine sunt gânditorii care îi dau sfaturi de constituționalitate la Cotroceni? Sunt doi înalți funcționari, că asta vreau. Sunt doi înalți funcționari cu atribuții la Departamentul Constituțional Legislativ, Consiliul Prezidențial Dinu Claudiu și Consiliul de Stat Anca Carmen. Cum Anca Carmen? Bine, de fapt, dacă e băsistă, e ok. Anca Carmen. Anca Carmen Cătănescu. Doamne, deci oricum ai lua-o e rău. Anca Cătănescu Carmen. Hă? Ba nu, Carmen Cătănescu. Anca n-ar fi nicio problemă. Da, Anca Carmen Cătănescu. Wow! Lumina vine, se pare, de la doamna Cătănescu, mai proaspătă achiziție a administrației prezidențiale. Ea s-a remarcat anterior prin funcția de consilier a altui intelectual de marcă, Traian Igaș, fostul ministru de interne. Ok, ați înțeles. Deci a consiliat pe Iga și acum îl consiliază pe domnul Băsescu. Asta e fotografia de pe pagina 1 și eu când am văzut am zis așa, exact așa am zis. După aia zic, nu, n-are, băi, zic, ce poză au pus ăștia, mă, chiar așa? Și pe aia mi-am dat seama că, într-adevăr, e o problemă cu poza de pe pagina 1 pentru că, de fapt, realitatea este asta. Da. Bun. Tot în Jurnalul Național avem inspectorii CSM lefuri de ASF. Un tablou al austerității de la Inspecția Judiciară este expus de publicația online Lumea Justiției. O să vorbim mâine mai pe larg, că nu mai am foarte mult timp și mai aveam... Vreau să vă arăt o pornoistă. Deci, am treabă multă. Da. Dar 4 minute, puține 4 minute. Prietene, pentru aia... Așa. Deci un tablou al austerității de la Inspecția Judiciară este expus de publicația online Lumea Justiției. Inspectorii CSM au salarii amețitoare care depășesc 10.000 de lei pe lună, cu diurne și banii de chirie în conturile unor inspectori intralunar chiar și 20.000 de lei, cu 20% mai mult decât încasează șefa CAB, Lia Savonea, și președinta TMB, Curtea de Apel București, asta înseamnă CAB, și TMB, Tribunalul Municipiului București. Deci mai mult decât încasează șefa Curții de Apel București, Lia Savonea, și președinta Tribunalului Municipal București, Laura Andrei. La un loc. Deci la un loc. Inspectorul Tamara Manea o surclasează pe însă și președinta Înaltei Curți de Casație și Justiție, Livia Stanciu. Recent, șefa inspecției, Rică Vasiliu Cravelos. Nu înțeleg. Deci cum? Cum? Recent, șefa. Deci șefa. E o doamnă, nu? Șefa inspecției Rică Vasiliu Cravelos. Rică? Adică... Mă rog. S-a plâns că resursele sunt la limita supraviețuirii. Au! Din păcate, resursele noastre umane și materiale sunt la limita supraviețuirii. Doamnă, poate resursele umane, da, alea materiale. A afirmat șefa Inspecției Judiciare a CSM, Rică Vasiliu Cravelos. Păi, deci o cheamă, e doamna Rică? Să înțeleg. Ok. Nu, am crezut că e o greșeală. Cu ocazia prezentării raportului de activitate pe 2013 al instituției, la conferința de presă desfășurată joi, 6 martie 2014, în aula INM. Cu doar câteva zile înainte de această declarație, senatorul Valer Marian adresa ministrului Robert Cazanciuc o interpelare în care îi acuză pe inspectorii judiciari de lipsă de competență și reclamă salariile nejustificat de mari de care aceștia se bucură. Citiți noastră pe Lumea Justiției. Aia, știi, Inspecția Judiciară? E aia care se ocupă, în opinia jurnaliștilor de la Gândul, cu să mă sperie pe mine. Țineți minte? Titlul ăla din Gândul, despre care am tot vorbit, cea mai tristă zi a anului pentru Mircea Badea. Inspecția Judiciară e cu ochii pe el. Wow! Țineți minte, am râs cu lacrimi. Bun. N-avem timp de... Pornoista este asta, dar n-avem, nu cred că avem timp. Hai, arată-o așa repede. Da. Cum ajungem la ea? Cum ajungem la ea în sensul de discurs? De ce ajungem să ne referim la ea? Nu cred că am timp astăzi să vă spun. Deci fata asta are un prieten.
care luptă în Bellator, care e un fel de UFC. În sfârșit, se bate într-un ring din ăsta circular. Hai să-l arătăm, ăsta e. În sfârșit, așa este. Și el se numește War Machine. War Machine, adică mașina de război. Așa se numește în buletin. Deci pe el îl chema Jumbix Vasile și a zis, nu-mi place Jumbix Vasile, eu vreau să mă cheme mașina de război. Unde? În buletin. Deci el când se duce și bună ziua, când se duce la ghișeu, de exemplu, la orice ghișeu, înainte să-i ceară CNP-ul, zice numele. Și el zice War Machine. Ce mă? Deci ăsta e personajul. Ok. Și eu îl urmăresc, da, Robocop Vasile. Și eu mă uit pe Twitter, îl urmăresc pe el, că e luptător Bellator, așa, și el e prieten cu ea. Vezi, el e War Machine. Bine așa, el lucrat așa, observ, na, luptător. Și ea e pentru adulți. Deci ea e pentru adulți, o cheamă Christy Mack. Da. De ce vă spun eu asta? Dacă eu îl urmăresc pe el, pe Twitter. Băi, și ce crezi că a pățit? Deci ăsta are un accident de mașină. Are un accident de mașină, dar nu crâncen. Așa, cum zic americanii, fender bender. Adică, cum avem, pocnic cu unul. Bănuiesc că nu doar s-a îndoit bara, dar nici cine știe ce. Adică fender bender. Așa. Și ce crezi că i s-a întâmplat lui ăsta? Uite, detalii monstru cât e. Băi, a sărit un disc din coloana vertebrală. Deci cum stătea el așa și a avut fender bender, i-a ieșit un. Deci hernie de disc, hai cum zice, ce are Becali. Doar că el are la lombar. Deci ce a avut Băsescu? Poftim. Așa. Și nu-și mai simte bine piciorul drept. El avea meci peste 2-3 săptămâni. Băiatul, mă rog, nu-i foarte mintos. Observați, adică se vede și cu ochiul. Imaginea se ridică la nivel. Dar nu-i nici foarte tâmpit. E doar așa, un pic zdruncinat. Nu cred că e de la lupte. Cred că așa a fost el. E zdruncinat. În sfârșit, de ce a avut acest mic accident? Și ea are o hernie de disc. Nu mai luptă, îți dai seama peste... Și întrebarea lui era: păi frate, eu cât sunt de puternic? Că uite-l să vede. Cât eu? Puternic. El face îndreptări. Știți, exercițiul îndreptări este atunci când un culturist sau un powerlifter, dacă deja bara aia cântărește, nu știu, 200 de kg sau cât face ăsta îndreptări, noi 4 nu ridicăm, mă rog, hai, noi 4, având în vedere că eu și unul din aia 4, o ridicăm, da. Așa? Dar dacă unul dintre voi trage chiulul, nu mai ridicăm. Și îndreptările sunt atunci când te lași așa pe iei bara și cu spatele perfect drept, că dacă ai curbat spatele ești cu spatele perfect drept, te îndrepți așa cu bara, că de-aia se numește îndreptare. În americanească este deadlift, așa îi zice. Păi, da. Și ideea în capul lui era așa: ai frate, eu fac îndreptări cu 485 de tone și mă pocnesc cu unul cu mașina și îmi sare discul din coloana vertebrală de nu mai pot să mai merg ca lumea deocamdată, dar rămite să mă bat, să nu știu ce. Răspuns: da, n-are nicio legătură. Că de asta vreau să dar nu mai am timp. Acum lăsați că mai facem considerațiuni pe teme de exerciții funcționale, cum ar veni să fim sănătoși și să nu ne paradim coloana. N-are absolut nicio legătură. Culturismul, adică sala, cum înțelegem noi, sala, stau în cur pe scaun și fac așa, sau chiar și îndreptarea aia, care tot mai are o porțiune de funcționalitate în ea, n-au nicio legătură. Powerlifting-ul, sunt puternic, adică ce fac? Țin o bară și mă îndrept cu ea, așa. Cu exercițiile funcționale care previn accidentările. Îți dai seama, avea și ăsta de dreptate. Dita e monstru, vorba aia, nu? Gata. Și cu asta, nasol. Dar nu am timp acum să m-aș fi apucat. Da. Astea mi-am. Las că mai e și mâine o zi. Eu sunt Mihaela. Hai să o vedem. Și am 11 ani și nu pot vedea decât foarte puțin. Mi-au fost afectați nervii optici în urma unei meningite. Trebuie să fac o intervenție urgentă în Statele Unite. Costul tratamentului ajunge la peste 20.000 de euro. Fundația Mereu Aproape a decis să mă ajute. Vrei să mă ajuți și tu? O poți face de astăzi, de la ora 12 până vinerea viitoare. Dă pentru mine un SMS de 2 euro la 8848 și povestește-le prietenilor tăi despre suferința mea. Îți mulțumesc, Mihaela Călin, de 11 ani, care nu vede bine, dar care poate vedea foarte bine în urma unei intervenții urgente în Statele Unite. 2 euro la 8848. SMS. Gata, s-a terminat emisiunea. Îmi pare rău, povestea cu luptătorul și pornoista și spatele și astea era foarte tare, dar n-am mai avut timp. Poate o reluăm mâine. Când o să băgăm în ecuație și un îngeraș de la Victoria's Secret. Deci,
emisiune sau ce. Gata, radio mâine de la ora 18. Trăim în România și asta ne ocupă tot timpul. Bine, pa!